și am finalizat și extractul de dual de Trametes Versicolor de anul ăsta. Practic astăzi, 7 noiembrie 2022, am obținut extractul dual. Deci am macerat timp de 7 săptămâni ciuperca măcinată în alcool de 40 de grade, aproximativ la jumătate de litru de alcool, 300 de grame de ciupercă, ceea ce e destul de mult pentru că e uscată. După macerare am extras, am stors bine ciuperca, pe care ulterior am fiert-o în aceeași cantitate de apă, deci aproximativ jumătate de litru, timp de 2 ore. Ce a rezultat am combinat cu alcoolul în care a fost macerat, astfel am obținut o substanță, o tinctură cu o concentrație finală de 20% alcool, ceea ce e super ok. Este funcțională, e una din cele mai cercetate ciuperci medicinale, Trametes Versicolor, pe lângă că există foarte multe studii. Nu sunt primul care folosesc această tinctură. Am încercat-o pe pacientă cu o formă de carcinom, în stadiu 4, cred că, dacă nu mă înșel, 3 sau 4, ca și tratament complementar și pare că dă rezultate. Deci frânează evoluția bolii, chiar o stagnează. Dacă reușim să-i găsim doza ideală, poate reușim să intrăm și în remisie cu ajutorul tratamentului de bază, evident. De anul trecut mai am aici și Piptoporus betulinis, astea sunt tot extracte duale, dar de anul trecut, și am o din ce mi-a mai rămas, și am o combinație dintre Trametes Versicolor și Piptoporus betulinus. Sper că anul ăsta să mai obțin încă o tinctură, am pus-o la macerat chiar în ziua de astăzi, deci undeva în 6-7 săptămâni aș putea să o scot. Aia va fi o combinație între cele două ciuperci, Trametes Versicolor și Piptoporus betulinus. Astfel efectele practic se multiplică, se potențează, deoarece știm că amândouă sunt imunomodulatoare, mai ales Trametes Versicolor, pe când Piptoporus betulinus are valențe mai degrabă antibiotice. Oricum, cele două ciuperci funcționează împreună și efectul este sinergic. Sper să pot să ajut cu aceste combinații și eu să le consum profilactic, practic. Deci, cu siguranță, o consider o reușită această tinctură, mai ales ultima care am produs-o.